Salut și bine te-am găsit la un nou episod din Vlog de IT. Episodul de azi o să fie unul mai scurt pentru că vreau doar să te anunț ceva. Sub acest video o să găsești un link către blogdeit.ro unde am postat un interviu nou cu un white hat hacker și anume cu Cosmin Iordache, care e un băiat de 30 de ani, locuiește în acest moment în Germania și cel mai important lucru, el e în top 100 pe HackerOne, un website foarte, foarte popular pentru amatorii de bug bounties. Cosmin, după câte vă spuneam, este un bug bounty hunter, el caută bug-uri de securitate pe website-urile și pe aplicațiile celor mai mari companii din lume. Chiar recent a fost în Singapore la un eveniment privat unde a reușit să primească două premii și să câștige niște sume destul de mari pentru niște bug-uri găsite la aplicația celor de la Dropbox. Ba chiar unul dintre bug-urile pe care le-a găsit a fost recompensat cu vreo 23.000 de dolari. Dar mai multe despre ce face el, cum a ajuns să facă acest lucru, cum a învățat să facă aceste lucruri și cum merge la evenimentele astea private, o să găsiți în articolul de pe blog de IT, pe care vă recomand neapărat să îl citiți. Și bineînțeles, acolo la Related o să găsiți și interviul cu Alex Bursan, un alt white hat hacker, care de asemenea are niște bug-uri foarte, foarte mari și importante la activ. Printre ele, acele bug-uri găsite la una dintre platformele Google, pentru care a primit peste 15.000 de dolari într-o singură zi, din câte am înțeles. Bun, nu uitați să vă uitați la cele videouri și înainte să terminăm vreau să vă spun și că în acest weekend care tocmai a trecut am avut și cursul workshop-ul de Git la care s-au înscris mai mulți oameni decât limita aceea de 5 persoane pe care am pus-o. Workshop-ul a mers foarte, foarte bine. Sunt mulțumit de tot ce a ieșit, sunt mulțumit de ce au învățat oamenii, feedback-ul a fost pozitiv și asta îmi dă de înțeles că probabil sunt printre voi și alții care vor să învețe despre Git. Dacă sunteți interesați, dacă vreți să vedeți ce e cu tehnologia asta Git, atenție, Git nu este același lucru cu GitHub. GitHub e oarecum o implementare a tehnologiei Git. Vă recomand să îmi trimiteți un mail pe radovlogs@gmail.ro și discutăm acolo cum putem face ca să învățați și voi mai multe despre Git, pentru că această tehnologie este folosită în toate companiile de IT. Cam toți freelancerii folosesc această tehnologie și, bineînțeles, e o chestie pe care trebuie să o știi, indiferent de limbajul pe care îl înveți și indiferent de platforma pe care lucrezi, fie că e web, mobile sau desktop. Bun, cam atât pentru astăzi. Nu uitați să verificați descrierea și să îmi scrieți ce alte interviuri, ce alți oameni ați vrea să mai aduc pe blog sau pe vlog, oameni interesanți care au făcut ceva lucruri pentru atât în domeniul IT, cât și poate în cercetare, poate în cyber security, așa cum este Cosmin și Alex, sau nu știu, diferiți oameni interesanți cu care ați vrea eu să vorbesc și de la care ați vrea să aflați mai multe informații despre ceea ce fac. Ok, cam atât pentru astăzi, ne vedem în câteva zile cu un nou episod foarte interesant, mai ales că am pregătit niște tutoriale noi.